Dacă nu fug, plâng. Neața la toți. Chiar e liniște. Hai, fraierilor! Ardă iubire! Nu, în orașul meu, nu! Înapoi aici, golan de import! Hei, ușurăm cu ei, șerifule! Și eu eram de import. Ce? Nici gând. Ba da, gând. Totul a început când într-o zi... Hei, amice, îți va prinde bine o remorcare. Da, dar e foarte departe. Dă-i bătaie, nici o remorcare nu-i departe pentru un buc și remorcherul. Băi, trebuie să-mi schimb sloganul. Am ajuns. Domo arigato, dom bucșa remorcherul. Și doi și baște și ție. Wow! This is Tokyo, where we pump that gas. Dar ce Dumnezeu? Bună, fetițele! Cusutană! Dorit-o de sobăda! Ce face? Te provoacă la o cursă cu derapaje. Curse cu derapage! Cursa e la miezul nopții! Băi, par prietenoși. Bucșa-san, dacă vrei să câștigi, îți trebuie modificări. Modificări! Acum adică.